regăsit la un nou episod. Astăzi o să continuăm a face living-ul pentru că nu este prea interesant. Avem mai multe chestii de adăugat, de exemplu să facem mobila de sus, pentru că m-am decis să nu fac mai mare de atât bucătăria. De ce? Pentru că nu vreau să stau prea mult în ea, doar aici și n-are sens, pentru că o să stau mai mult în living, în dormitor și de asta. Așa. Să facem mobila de sus. Să vedem. Vreau să mă uit că am văzut asta. Nu. Da. Și negru și gri. Așa. Și parcă ar mai merge un corp deasupra aici. Mai lung parcă. Cam așa. Perfect. Și cam asta este bucătăria. Acum să începem să o aranjăm. Intrăm la Accessories. Așa, am luat farfuria de acolo și am mutat-o. Cred că o să-mi pun o linguriță, dar nu știu exact ce pot să mănânc. Așa, o furculiță aici. O las așa. Bun. Și o ceșcuță de ce? Perfect. Așa. Așa și așa. O să pun frigiderul. Toate sunt frumoase, dar nu știu pe care să-l pun. Stai. Ce mai e? Sau asta? Cred că rămâne asta. Numai că trebuie să mut. Totuși nu vine prea bine și nu știu ce să fac. Da, cred că o să-l las așa. Și coșul de gunoi o să-l mut dar nu prea încape. Așa. Arată foarte bine, eu zic. Dacă aș muta și frigiderul mai aici,
să vedem ce mai cumpărăm. Așa și ăsta. Așa, am mai făcut pe aici niște schimbări, pentru că nu mi-a gazul și le-am pus aici. Pentru că, ghiciți ce, eu am zis că filmez, numai că mi s-a oprit programul de filmat și pur și simplu nu știu dacă am filmat asta sau nu. Dar am făcut cam așa. Și nu știu ce și cum să fac aici, pentru că cred că o să vând aia și o să pun o măsuță mai mititică. De aici. De asta parcă e prea mică. Eu n-am pus întrerupătoare. Așa. Și mai pun la mine în cameră. O să pun și o noptieră. Gata. Cred că o să pun o măsuță din asta pentru că altă n-am. Adică am de-as mari și nu se potrivesc aici. Așa. Asta o vând 100%. Ce pot să mai pun pe aici? Ai, băncuță! Eu credeam că este masă. Da, mi-am luat țeapă. Așa. O să pun și televizorul ăsta aici. Chiar funcționează. Bine, asta nu-mi vine să cred. Fain! Dacă găsesc măsuță, o pun. Dar n-am găsit nici eu. Astea-s pentru afară. Da. În fine, cine vede și nu știe, zice că așa trebuie. Asta am făcut în episodul trecut. Și ce am mai văzut nou pe aici. Și cred că cam așa o să rămână
living-ul. Eu zic că arată foarte bine. Și să vedem acum ce putem adăuga prin exteriorul căsuței. Sau ne luăm un cățeluș. Da, ați auzit bine, ne luăm un animăluț. Da, și eu aștept de foarte mult timp să îmi iau un animăluț. Așa că sper că sunteți fericiți, pentru că în câteva secunde o să ne luăm animăluțul. Adică cred că o să ne luăm... Stai, de ce nu pot să iau? Hello? Unde mi-e câinele? Mi-a luat banii, dar nu văd câinele. Ah! Am luat 2 câini din greșeală de mine. Vai! Ce cute este! Și oare dacă mut asta, se mută și el? Hai că dispar. Ah, nu. Bun, atunci o să o pun în cameră. Deci mi-am dat 2 câini din greșeală. Dai drăgălaș, mă! Ia uitați-vă la el! Oare cum îl chemam? Nu știu cum se folosește. Adică pur și simplu stă așa, mă gândeam și eu că pot să interacționez cu el. E așa drăguț, vrea să iasă afară? Bine venit în noua ta casă. Habar n-am ce nume să-i pun. Cred că o să-i pun Luna, totuși. Cred că vrea să-l cheme Luna. Să o cheme Luna. Așa. Foarte drăgălaș este. Trebuie să-i cumpăr și ceva afară. De unde îi cumpăr ceva pentru afară? Uite. Unde s-a dus Luna? Uite-mă cum se plimbă. De ce nu pot să pun pe jos? Mă gândeam să-i pun un mini covoraș. Dar nu poți să pui covora. Nu, mă enervează că unele chestii nu poți să le pui afară. Dar sunt foarte fericită. Foarte fericită. Ia uitați-o, doarme. Sper că doarme, nu? Dormi, nu? Dormi, nu? Luna? Luna? Luna, te trezești? A, respiră, da. Am crezut că a murit, Doamne. Așa. Și acum să ne ocupăm puțin de curte.
o să iau floricele. Bine, o să pun așa. Una da, una nu. Dacă o să-mi ajungă banii. Mai pun una din asta și gata. Ia uitați. Vreau să pară că am gard viu, dar nu știu cum. Bine, o să o las acolo pe aia. Așa. Să-mi spuneți dacă vă place. Uite-o pe Lunița. Ce faci, mă? Te uiți la vecinul în curte? Întoarce-te la... Uite. Spune-le la oameni să dea un like, da? Spune-le. Dați voi acolo un like. Mulțumesc! Pa, pa, Luna! Iar s-a curcat. Vă mulțumesc pentru vizionare. Eu am fost Elena. Pa, pa!